Din 4 rectificări, da. Primii 3 au fost cu 0, iar acum... Noi n-am venit aici din punct de vedere politic. Noi ne apărăm interesul Comunei Timișești. Primarul Comunei Timișești, viceprimarul Comunei Timișești și Consiliul Local al Comunei Timișești în prezență de 100%. Susținerea programelor de dezvoltare locală pentru susținerea programelor de infrastructură care necesită cofinanțare locală. Noaptea lință. Rămâne în mișurești. Ce zi prezent. Apostol Maria. Prezent. Adrian Silviu. Prezent. Vă citesc pe Vasile. M-a auzit? Da, da, v-a auzit, domnule președinte. Domnul Bocaș, n-auziți? Deci, domnule președinte, nu văd pe domnul Bocaș, nu știu cum votează dumneavoastră. Prezent. Deci restul sunt pentru, domnule președinte, deci 34. Domnul Anseni, să spună dacă dă cuvântul domnului Boian Mitruț, reprezentantul Consiliului Local al Comunei Timișești, lider de grup PSD. Veteran de război, reprezintă PSD Timișești, nu-i dați cuvântul. Domnul Bocean, nu participă. Să vă fie rușine. Președintele mare curajos din greu, nu vine să dea să dea ochii cu noi, cu alegători. Asta s-o nu participă. Rușine, cir de ședință. Da. Nici la... De ce e animată la asta? Mergem în birou la dumneavoastră. Hai, aici. Stă în birou acolo. Mare curajos din birou. Un pic de rușine n-aveți. Hai în birou la dumneavoastră. Scoboare treptele la ședință. Ca noi. Ni se transmite, pentru da. Că domnul președinte nu are cum să vă aștept. Și vă rog, aștept. Vă rog să așteptați undeva în afară, nu... Îi punem în linii, că am făcut arma. Vă rog frumos. Președintele Consiliului Consiliul Județean este... Dar cine v-a transmis? Cabinetul președintelui. Și nu puteți spune numele? Șeful de cabinet al președintelui este a transmis, dar nu poate primi în acest moment și cu regulile acestea, vă rog frumos să mergeți așteptați. Păi nu-și poate face timp care nu este în interiorul amicului. Faceți loc, vă rog frumos, să majoritatea pentru vă aș ruga să așteptați undeva în holul din sala mare, nu pe... Dar uitați, dar ce sunt acces aici, nu obțurăm nimic. Respiră. Putem în dispoziție dacă... Da, da, așteptăm. Acum n-are curaj. Domnul președinte, de când audiență. De nu poate să primească un grup acord constituit care încalcă niște reguli de acest program. În asta sunt sesizat că sunt aspecte de natură infracțională aici? Nu, sunt aspecte momentan de natură contravențională. Așa. În momentul în care... În această instituție publică, că noi ocupăm un spațiu public și suntem liniștiți și așteptăm în să intrăm la un birou sau da. La acolo? Exact. Care este public, filmat, așa nu asta. Deci așa ceva, am mai auzit, dar nu pot să cred. Nu mai suntem în COVID. Cum? Nu așa, se va rezolvi. Și pun ton dictatorial în această... Nu am înțeles momentul. Nu pot să ne pune un grup. Un grup? Dacă facem așa. Nu, nu, las-o. Eu v-am vorbit frumos. Asta e cu ce m-am vorbit, Dure? De ce am vrut? Rugăminte la dumneavoastră, lăsați da? Lăsați un pic colegul să vorbească și după a fie... Este ora 16:30. Am fost sesizați că... Domnule, eu spre să vă ăștia sunt care vă perfect. Deci 16:30 s-a terminat programul de lucru cu publicul. Ne-a solicitat domnul președinte să intervenim, că nu vreți să plecați de pe holul instituției. Vă aduc la cunoștință că este o prevedere, da? În legea 61.
Articolul 13. Refuzul de a folosi o instituție publică se sancționează. Bun, acum dacă este necesar să studiați ceea ce vă spun eu, aici este Consiliul Local Timișești care reprezintă o autoritate și primarul Comunei Timișești și viceprimarul. Deci am primit o sesizare, că domnul președinte spune... Sunt niște infractori. Nu sunteți infractori, domnul. Păi da, cu atitudine așa, noi... Nu, v-a rugat, a venit cu atitudine, chiar am vorbit frumos. Aia, doar acum ați lăsat altfel tonul. Ați lăsat acum tonul, cum ați aflat cu cine stați. Vorbesc prea repede, pentru că am fost solicitat, chemat acum, hai repede să rezolvăm problema. Eu vreau să rezolvăm problema, nu să... Știu că ați venit aici cu unele cite doleanțe. E... Pașniți. Da. Dar dacă nimeni nu vrea să vă primească în audiență și să dăm problema... Nu-l atacă nimeni pe domnul președinte. Nu. Dar nu e vorba că-l atac, să nu-l atacă. Dar domnul președinte, am crezut că poate vă primește cineva. Dar domnul președinte, dacă programul s-a terminat programul... Deci, o să vă rog frumos. Nici măcar la doamna secretară nu ni s-a permis să intrăm, să vedem dacă ne primește totuși domnul președinte. Mi-ți transmiteți dumneavoastră și faceți aceeași greșeală. Da, și domnul Colonia. Domnul președinte, vă rog ca dumneavoastră, cu domnul decan, care așa și încă o persoană, ca să scăpăm, e complicat să intrăm. Poate să meargă primară. Spuneți așa, primarul, vicele, consilierii PSD. Și consilierii PSD să meargă. Nu mai patru, că suntem prea mulți. Domnul decan, care a știut să vă răspunzi. Ok, bun, așa, dar ce trebuie de atunci? Ok. Nu știu, acum trebuie să facem oameni. Câte persoane? Am venit corneta. Puteam să iau. Frumos. V-am rugat, dacă nu încep și le știu. Hai, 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 hai. A intrat, ați obținut ce ați vrut. Garantați. Aici că poate cineva... Avem și presa aici care primează. Așa. Nu avem niciun rezultat concret azi. Da. Este o promisiune că în viitor Consiliul Județean Neamț sub președinția domnului președinte Nel Arseni nu va mai avea aceeași abordare ca până acum față de Comuna Timișești. Deci, lucrul cert este că nu s-a dorit audiența cu noi. Nu s-a dorit și nu s-a dorit. Noi am sesizat acest aspect și cumva am reușit și noi să transmitem că nu o să plecăm până. La început a fost o mică tensiune, mai mult între primar și președinte. Adică între dumneavoastră, da, și președinte. Ca între vechi cunoștințe. Ca între vechi cunoștințe. Lucruri până ne-am detenționat un pic. Adică cu promisiunea că... Te păzește de rău. Promisiunea că dumnealui termină această dușmănie cu Timișești. Și cu promisiunea făcută, în special, domnilor consilieri PSD, că va fi această alocare.